astăzi despre un subiect foarte frumos și foarte de actualitate, pentru că vorbim despre noi începuturi, vorbim despre primăvară, vorbim despre stare de bucurie și stare de bine, și anume nașterea unui copil. Prima perioadă după nașterea copilului poate să fie marcată și poate să fie încărcată de foarte multe elemente care să vă mai umbrească din bucuria acestui mare eveniment. Astăzi un pic despre baby blues, depresie postpartum și toți acești termeni despre care se tot vorbește în literatura de specialitate, fără a exista foarte multe explicații clare vis-a-vis de modalitatea în care voi, mămicile, puteți depăși cu ușurință această perioadă care este una grea. Nașterea copilului vine cu o serie de schimbări radicale. Schimbări în rutina voastră, schimbări în percepțiile voastre, schimbări în atitudine, schimbări în relația de cuplu, îngrijorări, anxietăți, mici conflicte care se pot isca între parteneri în momentul în care copilul plânge, în care copilul are colici și nu doarme suficient sau vă îngrijorați că el nu ia suficient de mult în greutate. Perioada de baby blues este o perioadă de tristețe, de iritare, marcată de plâns facil și cumva de neînțelegere a ceea ce se întâmplă cu tine ca și mamă în această perioadă, pentru că schimbările hormonale, schimbările corporale, schimbările în relațiile din jur își pun amprenta asupra stării de dispoziție. Baby blues este o stare care poate apărea undeva între ziua 3 și 10 după naștere și se manifestă, așa cum am spus, prin stări de tristețe, stări de iritabilitate, te apucă plânsul, pare că din senin, nu ai chef să faci nimic, ești mereu obosită, ești mereu iritată și ți se pare ca și mamă că nu ești suficient de bună, că nu faci față la plânsul copilului, că s-ar putea să-i faci mai mult rău decât bine și că ce-o fi fost în mintea ta atunci când te-ai gândit că urmează să devii mamă. Este o perioadă totodată foarte frumoasă, pentru că tu și bebelușul tău vă descoperiți reciproc și sunt tot felul de provocări care te pun la încercare. Un lucru este absolut clar. În această dinamică nou formată a familiei, personajul principal este și va rămâne mama. Nu copilul. Știu că cei mai mulți dintre voi sunteți cei care vă focusați pe nevoile copilului, pe starea lui de confort, pe ceea ce ați putea să faceți ca lui să fie mai bine. Dar foarte mult din starea emoțională a copilului, din starea lui de confort, din liniștea lui, depinde foarte mult de starea emoțională a mamei. Mama este cea care petrece cel mai mult timp alături de bebeluș. Sunteți acolo 24 din 24. Alăptatul este o conexiune, în primul rând emoțională și, desigur, o sursă de supraviețuire. Imaginați-vă că acești copilași se nasc cu capacitatea extraordinară de a căuta sursa de hrană, tocmai pentru a-și asigura supraviețuire. Sursa de hrană, sânul, creează această conexiune, această relație extraordinară între mamă și copil, o relație care presupune și schimb energetic, ca să spun așa. Până la urmă, noi știm ca și oameni că starea emoțională a celorlalți ne influențează. Copilul comunică cu noi prin cele 3 tipuri de limbaj. Aceste tipuri de limbaj care sunt valabile și la adulți, sunt valabile și la copiii școlari și la adolescenți, și anume limbajul verbal, tot ceea ce se comunică prin cuvinte, limbajul non-verbal, ceea ce se comunică prin gesturi, prin mimică, prin corporalitate și cel mai important limbaj, cel care este pregnant și este în secundă de secundă prezent în viața bebelușului, este limbajul paraverbal. Adică este ceea ce
părintele, adultul, transmite copilului prin starea pe care o are. Eu folosesc de obicei explicația ceea ce voi ca părinți transmiteți pe sub masă copilului. Orice stare negativă, o stare de tensiune, o stare de conflict, de nemulțumire, creează un disconfort la nivelul copilului. De aceea spuneam că personajul central și principal în toată această ecuație rămâne mama. Pentru că securitatea ei, starea ei de bine, starea de bucurie și de calm va aduce implicit stare de bine în viața copilului. Ce puteți voi, ca și mămici, să faceți în aceste situații? Este foarte importantă relația de cuplu. Relația de cuplu, mai ales în prima perioadă post-naștere, este absolut vitală, pentru că partenerul de cuplu este cel care asigură suportul, sprijinul și grija față de mamă. Ea asigură grija, suportul și sprijinul copilului, iar partenerul este cel care o susține pe ea. De aceea, o comunicare deschisă, a petrece chiar și minute împreună, a exista încă contact fizic, prin îmbrățișări, prin tandrețe între cei doi parteneri de cuplu, în această perioadă care poate să fie agitată, dă un plus mamei, îi încarcă, rezervorul de resurse, în așa fel încât ea să poată să se simtă în confort și în siguranță pentru a putea da mai departe copilului. De asemenea, ce este foarte important pentru mamă este pregătirea din timp pentru toată această perioadă. Pentru a putea cumva avea niște elemente predictibile, este bine ca voi, ca mămici, să vă informați despre această perioadă baby blues. Știu, am întâlnit destul de multe femei care urmau să naștere și care cumva au spus, mie nu mi se întâmplă, eu de-abia aștept să vină acest copil în viața mea, îl aștept de foarte mult timp, știu că o să fiu extrem de fericită și de bucuroasă și voi trece cu bine peste toate aceste greutăți. Acest baby blues și această perioadă firească nu are nimic de a face cu voința voastră, nu are nimic de a face cu dorința voastră, nu are nimic de a face cu cât de mult ați așteptat acest copil și cât de mult îl iubiți. Are de a face cu aceste schimbări la nivel chimic, în primul rând. Sunt schimbările hormonale peste care se adună tot felul de schimbări chimice din cauza oboselii, din cauza alimentației care se schimbă, din cauza ritmului zi-noapte, pentru că de foarte multe ori se întâmplă ca timpul vostru pe care îl alocați copilului să fie mai degrabă noaptea, pentru că, de exemplu, el atunci stă treaz. Și toate aceste modificări care se întâmplă la nivel cerebral aduc modificări în exprimarea emoțiilor. Repet, nu are nimic de a face cu cât de mult vă iubiți și cât de mult vă doriți acest copil și vi l-ați dorit. Așadar, ca să revin, relația de cuplu este cea care împlinește foarte mult mama și îi dă puterea și suportul necesar să poată să treacă prin aceste stări fără ca asta să-i influențeze relația cu bebelușul. Și dacă ați fost atenți, am spus să treacă prin aceste stări, nu peste ele. Este deosebit de important ca atunci când aveți o stare negativă, când sunteți îngrijorate, vă ia anxietatea, vă ia panica, plânsul, teama că nu faceți suficient de bine, alături de partener sau alături de cineva care vă poate asigura suportul, să rămâneți acolo în emoția respectivă. Ideea de a trece peste nu înseamnă altceva decât a lăsa deoparte toate acele emoții negative, care nu înseamnă că și trec. Nu este ca și când facem un pod, o punte peste ele, am trecut apa și am terminat povestea. Ideea este de a le înfrunta și de a trece prin ele cu ajutor, pentru că la un moment dat
în principiu după ziua 10, 11, 12 de la naștere, lucrurile se liniștesc, se calmează pentru că vă creați propria structură emoțională și lucrurile tind să se așeze. Aici vreau doar să trag un semnal de alarmă, cumva un semn de exclamare, legat de faptul că dacă această perioadă de baby blues se lungește, mamei îi cresc stările de anxietate, stările de tristețe, de neputință, de îngrijorare că nu este suficient de bună. Poate mai există și un bebeluș care răspunde cumva emoțional la aceste stări negative, prin plâns, prin lipsă de somn, prin faptul că, nu se atașează bine la sân sau nu ia în greutate, se creează acest cerc vicios de cumva stare de tensiune, de îngrijorare, de anxietate, care poate să ducă la ceea ce noi numim depresia postpartum. De aceea vorbesc și dau câteva idei despre ce se poate întâmpla în baby blues, pentru că baby blues este o stare cumva firească, care cronicizată poate să ducă în depresie. Vă doresc să nu ajungeți acolo. Baby blues este ceva ce trece destul de repede, e important să înțelegeți starea și să o acceptați ca fiind un demers firesc în adaptarea la noua viață de familie. Ce mai puteți face în această perioadă și ce este deosebit de important vis-a-vis de relația cu cel mic, cu bebelușul? Este foarte important să îi reflectați mereu starea pe care o are. Acest lucru, de ce? Pentru că acest lucru creează o conexiune extraordinară între dumneavoastră ca și mame și bebeluș. Copiii se nasc cu capacitatea de a descifra linii și puncte. Asta înseamnă că în momentul în care copilul începe să distingă bine fața mamei, el știe cumva intuitiv, instinctiv, dacă lucrurile stau bine sau mai puțin bine, în funcție de orientarea liniilor feței. De aceea, trebuie să existe o congruență între starea pe care o vedeți la bebeluș și ceea ce afișați voi pe față. Adică, dacă copilul este bine dispus, se trezește ok, îl vedeți, se mișcă, încearcă să scoată, să scâncească, să scoată sunete, adică este ok, afișați o mimică pozitivă, spre stare de bine, spre veselie, adică liniile și punctele feței să fie în sus. În schimb, dacă copilul este trist, plânge, se trezește ud, flămând, afișați o față care să reflecte această stare mai puțin bună a copilului, da? Spunându-i, dragul mami, am să te iau acum și am să te schimb și am să te hrănesc și o să-ți fie mai bine. Nu vă duceți în extrema în care să încercați să schimbați starea de dispoziție a copilului. În această perioadă, când copilul este foarte mic, vorbim despre copilul de câteva luni, el are nevoie încă să interiorizeze modalitatea în care se exprimă aceste emoții. Gândiți-vă că și nouă, ca și adulți, de foarte multe ori, ne este greu să identificăm niște emoții sau să le afișăm sau să le arătăm într-un anumit fel. Începem să facem asta încă de imediat după naștere, făcând această corelație între ceea ce simt eu în interior și ceea ce văd pe fața din fața mea, da? Pe acest monitor al mamei. De ce este asta important în baby blues? Este important pentru că se poate întâmpla ca având stări, voi ca și mămici, având stări de tristețe, stări de mai puțin bine, stări de îngrijorare, să aveți mereu o mimică, tristă și apăsătoare și chiar dacă copilul este bine, să vă străduiți cumva să afișați ceea ce vedeți la el. Este un exercițiu pe care
cumva trebuie să vă forțați să-l faceți pentru binele copilului. Este important să fiți voi încrezătoare în capacitățile voastre instinctive. Pentru că tot ceea ce faceți este bine. Pentru că tot ceea ce vă străduiți să oferiți acestui copil este suficient de ok. Copilul pe care îl aveți și pe care tocmai l-ați născut are o singură mamă. Și e cea mai bună mamă pe care o poate avea, pentru că e singura. Așadar, faceți lucrurile cum le simțiți. Dați de acolo din interior tot ce se poate da, în așa fel încât bucuria de a oferi acestui copil să vă liniștească. Este important ca la nivel psihic să vă gândiți că în momentele respective, deși este foarte greu și există o rutină care îi spartă, toate aceste obstacole care vin odată cu nașterea copilului, nu vă opresc în a oferi protecție și suport și grijă și iubire, da? Acestui copil care așteaptă totul de la voi. Este de asemenea important să vă gândiți mereu la ce puteți face pentru voi ca și mame. Copiii nu stau treji 24 din 24. Copiii nu plâng 24 din 24. Da, vin la mine mămici cu copii nou-născuți și spun tot timpul plânge, tot timpul trebuie să fiu lângă el. Nu pot să plec 3 secunde până la baie și să mă întorc, pentru că plânge. Nu plânge 24 din 24. Este o generalizare și este o exagerare pentru că cumva așa simțiți lucrurile, că ele sunt grele și pentru că sunt aceste situații care sunt absolut noi și sunt situații cu care nu v-ați mai confruntat și pot să înțeleg lucrul ăsta. Dar copilul doarme și dacă doarme 12 minute, în acele 12 minute, ce îmi vine să fac eu pentru mine în așa fel încât să-mi fie, să fie ok, să-mi fie pace în interior, să-mi fie liniște. Ce îmi vine să fac? Să mă întind pe canapea, să întind ochii, să-mi pun o muzică, să mă duc să beau un pahar de suc, pentru că ăla îmi face ce mai bine, să-mi fac o limonadă, să-mi fac un ceai. Mi-ar prinde bine un duș rapid cu apă fierbinte. Ce îmi prinde bine? Vă rog din suflet să lăsați deoparte, măcar în această perioadă sau, să zic, prima lună, chiar și primele 2 luni din viața copilului, treburile casnice. Nu să se întâmple absolut nimic dacă vasele stau murdare în chiuvetă. Chiar nu se întâmplă nimic. Timpul în care copilul doarme sau este hrănit și pur și simplu stă el în pătuțul lui singur, nu se întâmplă absolut nimic dacă el rămâne singur 6 minute. Aveți baby monitor, sunet, dacă plânge să-l auziți din cealaltă cameră. Copilul nu are nevoie de supraveghere 24 din 24 cu prezență fizică. O să fiți surprinși și surprinse, poate, să vă spun că chiar și bebelușii au nevoie de spațiu personal. Există și am văzut foarte multe cercetări în acest sens. Există destul de multe filmări făcute de cercetători, psihologi, psihoterapeuți din alte țări, care au urmărit cumva reacțiile copilului la suprastimulare. Și anume, există părinți care simt nevoia să fie în permanență acolo lângă copil, să îi ofere o stimulare, fie că îi cântă, îi vorbesc, sau se joacă cu jucăriile în fața ochilor, sau îl leagănă, sau îl plimbă, sau îi pun muzică, sau nu știu ce. Da? Care, pentru un copil de 1 lună, de 2 luni, înseamnă suprastimulare. Imaginați-vă că acest copil a trăit în perioada intrauterină într-un mediu securizat, într-un mediu închis, unde a fost temperatură potrivită, unde a fost zgomotele estompate, unde lumina a fost estompată.
Da? Și dintr-o dată copilul se trezește într-o lume complet nouă, cu totul suprastimulant. Lumină, sunete, miros, gust, tactil. Toate cele 5 simțuri ale bebelușului sunt forțate la maxim în primele luni după naștere pentru o adaptare la nouă viață. El nu are nevoie de lucruri în plus. Așadar, de ce am spus lucrul ăsta? Am spus pentru că de multe ori oboseala și accentuarea acestui baby blues al mamei vine și din nevoia ei de a fi în permanență acolo prezentă, pentru că așa este ea o mamă bună. Și în loc să profite de 10 minute, 15, o oră în care bebelușul se odihnește, doarme sau pur și simplu stă, își mai mișcă o mânuță, își mai mișcă un picior, pur și simplu e în liniște și în spațiul lui personal, mama simte nevoia să fie acolo, în loc să se ducă să facă, nu știu, să se relaxeze într-o lumină difuză, într-o altă cameră. Profitați de aceste momente. Aceste momente vor reduce perioada de baby blues și riscurile de a vă duce în depresia postpartum sunt minime. Îl aveți de asemenea și pe cumva partenerul de viață, care vă poate lua copilul o jumătate de oră plimbându-l prin casă sau stând alături de el sau, nu știu, făcând ceva, pur și simplu, dacă aveți nevoie ca el să fie supravegheat, timp în care puteți să faceți ceva pentru voi. Orice ar însemna asta. Fie și o plimbare în curte, în fața casei sau în fața blocului, o plimbare de 20 de minute, pentru că asta simt eu nevoia să fac acum. Tocmai pentru a reduce efectele acestui baby blues. Copleșeala vine oarecum și cu nevoia asta de a aduce persoane din afară care să vă ajute. Paradoxal, trebuie să vă spun că din punct de vedere psihologic, în momentele astea, mai ales în primele zile după naștere, în primele 2 săptămâni, a aduce o persoană exterioară, fie că e mamă, soacră, bonă, mătușă, vecină, prietenă cea mai bună, a aduce să facă lucruri pentru voi, din punct de vedere psihologic, înseamnă un factor de stres în plus. Pentru că persoana care vine din exterior e foarte posibil să facă lucrurile diferit. Nu mai bine, nu mai rău, ci doar diferit. Așa, uite, mai ales bunicile copilului. Uite, așa se face băița, uite, ține-l așa că e mai bine. Uite, vezi, eu când tu erai mică te țineam așa și, nu știu, dădeai aerul mai repede afară. Sau toate aceste lucruri, în loc să vă ajute, de foarte multe ori vor pune la îndoială, din nou, capacitatea voastră de a face față acestei perioade și de a îngriji copilul cu foarte multă responsabilitate. Și în loc să vină pe plus, vor veni cu o încărcătură psihologică negativă. Și nu pentru că bunicile ar fi critice sau v-ar critica cum faceți, nu, din contră, ele pot să vină cu o intenție extraordinar de bună și, din punct de vedere concret, să fie un ajutor real. Din punct de vedere psihic, e posibil să nu-l luați ca un ajutor real. Percepțiile pot fi distorsionate în această perioadă și cumva nu veți simți altceva decât că, vezi, nu sunt capabilă să fac asta. Uite, eu nu pot să fac asta, mie nu mi-asă așa. În plus de asta, e posibil ca o persoană exterioară, fie bunică, bonă sau altcineva, să vină cu o altă stare, cu o stare de calm și de liniște, pentru că nu vine cu stres. O stare de calm care ar putea să liniștească copilul mai repede decât o faceți voi. Din nou, vezi? La mine nu se poate liniști. La mine în brațe nu stă. Nu reușesc să-l adorm atât de repede precum o face mama sau soacra sau... Evitați. Străduiți-vă să vă descurcați voi doi. Sunteți personajele principale din viața copilului. Faceți parte din această piesă de teatru în care rolurile vă sunt deja date. Știți să faceți asta. Este ceva ce vine absolut natural.
nu există perfecțiune și nu există greșit, nu există bun. Există doar o modalitate în care mă străduiesc să fac asta copilului meu. Evitați să cereți, nu să cereți ajutorul, puteți să cereți ajutorul. Evitați să vă lăsați călăriți de persoane din exterior care au bunăvoință și să vină să vă ajute, în special părinții. Da, astăzi vin eu, dar astăzi... Nu, tu fă-mi o supă și adă-mi supa. Uite, nu îmi stă pe creier faptul că n-am pus la spălat rufe. Vino și pune la spălat rufe. De copil mă ocup eu. Cât tu ești acolo, eu stau și mă relaxez. Folosiți-vă de aceste elemente și încercați să vă gândiți că în toată această perioadă voi, ca și mame, sunteți elementul central în funcție de care se întâmplă toate lucrurile din jur. Depresia postpartum este, în general, o stare mult mai adâncită de tristețe, o stare în care mamei este foarte greu să aibă grijă de propriul copil, o stare în care există foarte multe minusuri și în relația de cuplu, în care mama consideră că nu este bună de absolut nimic și că nu este capabilă să facă lucrurile alături de copil și pentru copil. Și vă recomand ca dacă din nefericire se ajunge la o stare de tristețe mai profundă, să consultați un specialist, un psiholog, un psihoterapeut, cu care să faceți câteva ședințe, fie ele și online, dacă nu se poate altfel, care să vă ghideze un pic în a ieși din această stare. Este un pic mai dificil de a ieși de acolo decât din baby blues. De aceea am ales subiectul ăsta, să vă pregătiți și să știți că puteți să faceți lucruri extraordinare în prima perioadă de după naștere, de care să vă bucurați și care să vă dea stare de bine, atât vouă cât și bebelușului. Este un subiect ușor îngrijorător, ca să spun așa. Nu vă așteptați la ce este mai rău, dar de asemenea nici nu vă culcați pe ureche că voi v-ați dorit acest copil și că vă bucurați foarte mult și că lucrurile vor sta mereu extraordinar. Vor fi și dificultăți și obstacole, dar știți foarte bine să treceți peste ele și să faceți în așa fel încât să aveți un copil liniștit și securizat din punct de vedere emoțional. Pentru că acesta este un scop principal până la urmă. Eu sunt Laura Jacan. Să știți că vă aștept alături de mine pe YouTube, pe canalul meu de YouTube, pe TikTok, pe Instagram și vor fi o serie de materiale pregătite cu tot felul de teme din cele mai diverse, în general teme legate de părinți și de copii și de relațiile dintre ei și vă aștept să-mi fiți alături și dacă aveți propuneri, îngrijorări, temeri legate de anumite aspecte la care, nu știți să faceți față și nu puteți să depășiți anumite dificultăți, aștept să le propuneți și le putem discuta.